Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Având în vedere că iarna se apropie cu pași repezi, chiar am putea spune că suntem în anotimpul de iarnă, de aceea pentru pescuitul la plută vom avea nevoie de distanță și adâncime. Cum putem ajunge la distanța și adâncimea dorită altfel decât cu plută culisantă? De aceea, pentru videoclipul de azi, am ales să vă prezint o montură cu plută culisantă pentru pescuitul în timpul iernii. Peștii vizați vor fi, bineînțeles, pești activi în perioada de iarnă, adică babușcă, roșioară, plăticuță, clean și așa mai departe. În primul rând vom face montura pe o lansetă match. Lanseta mea este de 3,60 m, de aceea optez mereu pe timpul iernii să folosesc plută culisantă. Ca și modele de plută, o idee pentru dumneavoastră, un recipient în care să vă păstrați plutele Waggler, plutele cu antenă lungă. Un principiu de bază în alegerea plutei va fi lestarea plutei. Avem plută nelestată și plută lestată. De ce trebuie să alegem pluta lestată? Deoarece este vital să avem cât mai puțin plumb pe linie pentru o cădere lină a momelii în coloana de apă. Să vedem ce plute avem și ce alegem. Am găsit și pluta care mă interesează. Este vorba despre o plută care ține 4 alice numărul 8. În capăt are un plumbaj. Și vom începe foarte simplu montura, introducând linia principală prin ochetul plutei. După care avem nevoie de opritoare de cauciuc. Așa arată. Am introdus pluta prin ochet pe firul de bază, după care vom așeza pe fir 2 opritoare de cauciuc. Aceasta va fi oprirea plutei în partea de jos. Deci avem partea de jos 2 opritoare de cauciuc. În partea de sus, pentru oprirea plutei și reglarea adâncimii, vom folosi un nod opritor făcut dintr-un fir mai gros decât firul de bază. Firul de bază este 0,18, nodul opritor îl voi face cu 0,25. Luăm o bucată de fir, o dublăm, o așezăm de-a lungul liniei, cu bucla către lansetă. Unul dintre cele 2 fire începem să răsucim, ținând firul de bază și cel de-al doilea fir în mână. Și vom face 7-8 spire. Așa. Același capăt pe care l-am răsucit îl introducem prin buclă
și începem să strângem ușor. Umectăm și strângem nodul. Astfel avem nodul opritor, care, bineînțeles, îl vom așeza la adâncimea dorită. Capetele le tăiem la circa 5 cm, 6. Și așa arată nodul nostru opritor. Acum, dacă cumva ochetul plutei trece de nodul dumneavoastră opritor, în cazul meu nu trece, însă dacă va trece peste nodul opritor, am să las un link în descriere cu o metodă care o să vă ajute să rezolvați această problemă. Cum am spus, în cazul meu ochetul nu trece, deci vom trece la următoarea etapă. În capătul firului vom face o buclă de care vom atașa forfacul cu cârligul. Facem o buclă simplă, un dublu 8, umectăm și strângem și tăiem surplusul. Fiind linia de 0,18, am putea spune că este o linie grosuță pentru pescuitul pe timp de iarnă, însă la montura cu pluta culisantă nu poți coborî linia de bază mai jos de 0,18, deoarece se va încălci. Forfacul putem lega cu fire începând de la 0,10 la 0,16 în funcție de ce pești avem pe locația unde vom pescui. Eu voi folosi un 0,16 și o să iau o bucată de fir și un cârlig Kamasan numărul 16 Barbless. Este un cârlig cu ochet, așa că voi face nodul fără nod. Foarte simplu, introducem firul prin ochet. Ținem partea de jos, iar cu partea de sus începem să facem spire până în dreptul curburii cârligului. După care mai dăm o spiră peste. Și din nou același capăt de fir îl introducem prin ochet. Și avem cârliguțul legat. Tăiem surplusul. În capăt vom face același laț de prindere. Umectăm și strângem. Iar atașarea cârligului o vom face buclă în buclă. Așa va arăta. Bun. Acum cel mai important lucru este așezarea plumbajului.
Avem nevoie de 4 alice de plumb, numărul 8. Prima alică clar va fi deasupra forfacului. Aceasta va fi alica de semnalizare. Se află la o distanță de circa 15 cm de cârlig. Următoarea alică de plumb o vom pune la o distanță mai mare decât forfacul. Avem cârligul aici, deci următoarea alică de plumb o vom pune după, undeva aici. Iar următoarele două alice le vom pune la o distanță mai mare decât lungimea plutei. Deci avem pluta prinsă în opritoare, avem lungimea plutei, iar celelalte două alice le vom pune aici, ca pluta să nu se lovească de plumbaj. Aici va fi grupajul principal format din cele două alice. Aici avem pluta prinsă de opritoarele de cauciuc. Avem lungimea plutei, grupajul de plumb principal, urmat de încă o alică și alica de contact. Așa cum am spus, de la alica de contact până la următoarea, distanța trebuie să fie mai mare decât forfacul. Da? Astfel nu vom avea încălcituri. Acum, cum funcționează teoretic această montură și de ce nu se încălcește? Pluta fiind lestată va fi cel mai greu element de pe linie. Ea va pleca prima în aer, o va urma grupajul de cele două alice de plumb și se va desface pe tot parcursul din cauza alicelor pe care le avem pe fir. Ce se întâmplă în coloana de apă? În momentul în care pluta lovește suprafața apei, până la grupajul de plumbi se va scufunda destul de rapid, iar pe urmă ultima porțiune de 50 de centimetri va fi o cădere lină, fiecare alică de plumb se va scufunda la rândul ei, astfel vom avea o cădere naturală a momelii prin coloana de apă. În acest fel vom putea face lansări lungi, lansări la adâncime de peste 2, 3, 4, 5, chiar și 10 metri, nu contează. Ideea e că putem avea acces la zone mai îndepărtate de mal și la adâncime mai mare. Și astfel vom reuși să avem și prezentări chiar și pe timpul iernii, când peștii se află mai departe de mal, situați în gropane, în porțiuni mai adânci și așa mai departe. Bineînțeles, un criteriu de bază în succesul unei partide de pescuit pe timp de iarnă este sondarea, găsirea pragurilor, găsirea gropițelor, urmată de găsirea bancului de pește, iar apoi de găsirea adâncimii unde acești pești se hrănesc în acea zi. Eu sper că v-a fost de folos acest videoclip și veți reuși să aduceți în mincioc pești cât mai frumoși și în acest sezon rece. Până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune, fire întinse și
ca întotdeauna, aveți tot respectul meu. Vă salut și vă îmbrățișez cu drag. Toate cele bune, dragilor!